Adevărul că, în decursul acestor din urmă 14 ani, elementul istoric pământean a fost înlăturat în favorul Adaldegiani, Cariagdi, Carada, Fleva, etc., deci în favorul unui element etnic și moralicește străin neamului românesc. Acest adevăr îi doare rău pe toți aceia cât și-au făcut din specula patriei și naționalității o meserie, un negoț, o breaslă. Când aude cineva că un Fleva ori un Ferechidis pretinde a se interesa de România, îl poate întreba: ce-ți pasă, dumitale, cum merge ori nu merge țara românească? Peseți de ceea ce se petrece în patria dumitale originară, în Morea sau cel mult în regiunile hartelor etnografiate de domnul Paparigu Polos. Țara aceasta, în care vă câștigați un codru de pâine, a stat de la 1200 și până la 1866 și fără dumneavoastră. Dacă va trăi înainte, nu va fi meritul dumneavoastră. Dacă va pieri, nu pe dumneavoastră vă poate atinge vina, de vreme ce poporul românesc n-au fost în drept a vă privi decât ca pe niște venetici de ieri, alaltăieri, veniți aici ca să vă hrăniți, iar nici de cum ca să apărați un pământ ce nu-i al vostru, sau o nație din care, în definitiv, nu faceți parte, decât cel mult prin toleranță, iar nu pe bună dreptate. De vă place, stați, de nu, Dunărea e colo și pe unde ați venit, puteți și pleca. Tot acest răspuns li se cuvine și evreilor și oricăror străini. Nu vă place țara și poporul? Nu vă convine șovinismul neamului românesc? Nu vă mai lasă să vindeți rachiu amestecat cu vitriol? Granițele sunt aproape. Mergeți în țara cui vă avusese înainte. Ați făcut avere? Luați-o cu voi și pe aici vii drumul. Atâta pagubă să fie pe capul acestei țări cât o suferi ea prin emigrarea caradalelor, gianilor, cariagiadiilor și ferechizilor. Iată singurul limbaj pe care se cuvine să-l ținem față cu această plebe de bragagi și covrigari aristocratizată pe pământul nostru. Față cu această realitate simplă, ce ne răspunde organul acestor oameni, poreclit românul? Că și între conservatori sunt oameni de origine străină. Am mai observat că acest argument ad hominem nu dovedește absolut nimic în contra teoriei noastre. Pot domnia lor să-și chinuiască memoria în toate chipurile pentru a afla și între conservatori numiri care să semene cu ale domniilor lor. Teoria pe care o susținem e obiectivă, e o valoare generală, secundum veritatem. Argumentul în contrariu nu invalidează deloc teza. Chiar dacă toți conservatorii ar fi olandezi sau persan bunăoară, nu rămâne mai puțin adevărat că secta Carada, Gianni, Ferechidis, Cea Rossetti, Fleva, este alcătuită din străini superpuși fără niciun cuvânt nației românești, că o exploatează cu neomenie ca oricare străin fără păs de țară și popor și că acest spectacol al exclusivei stăpâniri a unei rase și de căzute și abia imigrate asupra unui popor istoric și autohton e o adevărată anomalie, căreia poporul istoric ar trebui să-i pună capăt dacă ține la demnitatea și la onoarea lui. Dar, zice românul, românii, ca toate popoarele care pășesc spre progres, nu se mai ocupă de a descoperi cine e autohton sau nu, însă tocmai asta e tema noastră. Rău fac românii că se cred destul de înaintați pentru a nu se mai ocupa de aceasta. Rău că scad la număr pentru a face loc caradalelor și goldnerilor. Rău fac că se lasă exploatați de străini de tot soiul. Rău fac că țin pe spatele lor cu produsul muncii aceste mii de lipitori nedeprinse la muncă, corupte, viclene și mincinoase, care îi răpesc pământului cel din urmă ban și iau pâinea din gura copilului pentru a se înțoli cu toate trențele scumpe ale apusului. Rău fac în fine românii că sufer ca asemenea lepădături să-i guverneze. Fac atât de rău încât acești paraziți cutează a înjura trecutul nostru, a mânji cu vorbele lor veninoase mormintele vechilor și vitejilor noștri domni, a ne numi pe noi străini în țara noastră proprie. A ajuns atât de departe încât românul îndrăsnește a zice că aristocrația română, acea aristocrație care azi, grație demagogiei, nu mai există, a fost străină. În adevăr, Roman și Manea Herescu, ambasadorii lui Mircea Vodă, al căror ultim descendent s-a stins acum câțiva ani, basarabii, floreștii, filipeștii, balșeștii, cânteștii, oameni care au botezat piscurile cele mai înalte ale carpaților cu numele lor, nu sunt familii istorice. Matei Vodă și Vasile Lupu, a căror oștiri împreună se ridicau la 270.000 de oameni, erau o aristocrație străină, fără drept istoric,
fără merit. Meritele și dreptul istoric sunt ale lui Zevzekopol și Felivanoglu, noi veniți. Domnul Zevzekopol s-a bătut la Valea Albă, domnul Pehlivanoglu la Rovine și domnul Ferechidis la Obertin. Dacă se va cerceta bine, se va afla că la Adecă domnul Gianni a fost duce de Făgăraș, domnul Carada pârcălab de Hotin și domnul Cearoseti vornic de Suceava. Sunt pline cronicele noastre cu numele ilustre ale zevzecopolilor, de tot soiul și bătrânul Costin de la Costâna nu știe cum să le ridice meritele mai sus. Dar, întreabă românul, contra cui s-a luptat Tudor? Contra voastră, domnilor roșii, contra părinților voștri. Iată ce povestește în adevăr Mihaiu Cioran, ajutantul lui Tudor și martor ocular al evenimentelor. Citez. De la deschiderea războiului din anul 1806 până la 1812 între Rusia și Poartă și de la 1812 până la 1818, cât a ținut domnia lui Caragea, și de atunci până la 1821, amândouă principatele s-au umplut de greci ca niciodată. Marele spătar, șeful oștirilor, nu se făcea niciodată din boieri români, precum nici agă, nici capitan de dorobanți, precum nicio altă dregătorie care, după vechile așezăminte ale țării, avea sub dânsele trupe înarmate, ci pe toți aceștia îi orânduia domnii din grecii lor. Caimacanul Craiovei, cu toată suita lui și cu toată oștirea de lângă dânsul, trebuia să fie greci. Zapcii plășilor, vătășeii plaiurilor, toți dregătorii care erau sub dânsii, trebuiau să fie greci și foarte rar s-ar fi putut vedea câte un român printre dânsii. Mitropolitul țării, câtești trei episcopii, toți arhierei, toți egumenii monastirilor erau greci. În școalele domnești, toți profesorii mari și mici erau greci. Negoțul din toată țara era în mâinile grecilor. După tot cuvântul drept și fără voie, te făcea să crezi că Grecia întreagă se strămutase în România. Vocea și puterea boierilor români se pierdeau în acel torent de străini ce inundaseră țara. În reclamația pe care Tudor o adresează porții, el zice: necontenitele și neauzitele patimi și chinuri ce suferim neîncetat de la domnii greci, cum și de la suita ce aduc cu dânsii și de la toți grecii, neamul lor, ce s-au încuibat în pământul nostru. Divanului țării, Tudor îi prezintă un memorand al cărui punct 1 zice: ca divanul ce înfățișează țara românească să ceară prin arzmazar de la poartă desființarea cu totul și pentru totdeauna a orânduirii domnilor greci și în locul lor să se rânduiască domni pământeni. Dar să vedem, Tudor a avut căpitani, anumit prefecți. Este vreun Carada printre ei? A numit la Dolj pe Ion Solomon, la Mehedinți pe visternicul Crăinicianu, la Gorj pe frate său, la Vâlcea pe Strehăianu, locțitor de bani de Craiova pe Vasile Moangă. Între capitan găsim pe Vasile Crăpatu, Barbu Urleanu, Ion Oarcă, Ghiță Cuțuiu, Ion Urdăreanu, Ghemigeanu și așa mai departe. Corespondența lui cu pașii de din dreapta Dunării o purta un bătrân anume Borănescu. Nu găsim între toți oamenii acești o singură Carada. Unde erau caradalele patriotice pe atunci? Aici vom pune pe Ipsilanti să ne răspunză prin proclamația sa. Voi, prietenii mei patrioți, pe câți întâmplările și nevoia i-au târât între aceste pământuri ale Moldovei și Vlahiei, siliți fiind de întâmplările împotrivitoare, ați ajuns să stați până și din dărătul trăsurii boierilor pământeni ai acestor țări, batjocură și rușine neauzită încă de locuitorii Eladei. Câți însă veți rămâne surzi la această sfântă chemare a patriei și veți voi a rămâne slugi boierilor acestor două țări, stând dinapoi a trăsurilor lor, să cunoașteți că de azi nu mai puteți purta arme și că neapărat trebuie să vă îmbrăcați în haina acestor pământeni și să vă așezați în nația lor. Iscălit Alexandru Ipsilanti. Ceea ce au și făcut caradalele acum 60 de ani, au îmbrăcat haina pământenilor și s-au așezat între noi. Ordinul de zi dat de Ipsilanti la Cozia descrie în modul următor pe vitej de care i-a adunase sub steaguri: ostașilor, dar ce zic, blestem și batjocură, nu voi mânji niciodată acest frumos și glorios nume, adresându-mă către voi care sunteți niște cirezi de nebărbate și nevretnice gloate de adunături, fricoși, dobitoace, leneși și tot ceea ce se poate numi mai prost. Sunt 60 de ani de atunci.